Mi-aduc aminte cu mare drag de cele 3 luni petrecute în cadrul campaniei Nu există, nu se poate, a doua ediție a campaniei. Am slăbit în jur de 2,8 kg, dar m-am remodelat foarte bine. Mi-am schimbat în același timp tonusul, starea de spirit. Pentru mine astea au fost cele mai importante rezultate. Pentru mine a fost un imbold cele 3 luni. Am primit foarte multe sfaturi bune despre nutriție, stil de viață, un stil de viață mai sănătos decât îl aveam înainte. De aceea am continuat să mă mențin prin prisma alimentației adoptate, mai mult sport decât înainte și constat cu plăcere că chiar m-am menținut mai mult decât atât, încă am reușit să mai dau jos, să zic așa. Personal, mi-a plăcut foarte mult din multitudinea de produse folosite pentru mine în cadrul campaniei, crema remodelatoare de la Ghino, pe care încă o am acasă și o folosesc cu mare drag și cu foarte mare convingere spun că se văd rezultatele la scurt timp după folosirea respectivei creme.